L-ați văzut cumva pe zdranță, tipul gros și tare în clanță. E un tip cam zdrențuros, e flocos și buturos. Blugii sunt din petice, ca să-l tot împiedice. Fălțile în jos ia târnă și între ochi are o bârnă. Nu se încurcă, ci descurcă, cunoaște și limba turcă. Are însă o ureche de pungaș fără pereche, de târcoale pe la piețe, cu pletanele-i lăiețe, așteptând așa pe ouă să-i pici un pont sau două. Și pe brânștări-și grăbiși se strecoară pe furiș. Pune la baia bănuțul și intră în nisip ca struțul. Unde-s banii, a întrebat polițistul supărat. Stai nițel că te dezvăț, fără mătură și băț. Te învață tata minte și i-a dat fierbinte. Dar de cum s-a terminat, zdranță nu a leșinat și-a înjurat ca un lătrat. Când se uita la organ și la marele pulan, zice zdranță în gândul lui, s-a făcut a dracului.